în toate etapele sale, și asta spune de pildă Psalmul 90, parcă 90 este, în care este imaginea că tu ai fost dintotdeauna și vei fi dintotdeauna chiar când eu nu existam, spune cântărețul de psalm către Dumnezeu. Noi, ca oameni, am fost concepuți de către o intenție a înaltelor sfere divine. Și asta este în absolut toate mitologiile, religiile, învățăturile spirituale. În toată această epopee, nu știu cum să-i spun, aventura spirituală pe care o putem parcurge în fel și chip, citind despre ea în mitologia greacă, etc., vedem că omul este totdeauna însoțit de niște ființe spirituale. Că el este conștient sau nu, el apare ca fiind însoțit. Dacă citiți numai Iliada și Odiseea, veți vedea că acolo nu există aproape niciun personaj care să nu, în spatele căruia să nu stea măcar ca o figură de umbră, o zeitate. Niște figuri îngerești, am putea să le spunem. Sau chiar mai înalte, niște arhangheri, ca să folosim terminologia ezoterică creștină. Deci niște ființe mult mai dotate decât omul pământean, omul care este întrupat pe pământ, și care este însoțit în evoluția lui. În toată creșterea lui morală și fizică, omul este însoțit de către niște ființe. Și dacă o să citiți Știința Ocultă în rezumat, de pildă, o carte a lui Rudolf Steiner, veți vedea descris cu un lux de amănunte pe care nu o să-l găsiți în nicio altă teologie, aproape fiecare etapă de evoluție a unui stadiu planetar. Dacă o luați numai de la primul stadiu, Saturn, în care noi la început eram doar un proiect și apoi am devenit un fel de sâmburi, de muguri, de zmeură, niște conglomerate de căldură, ca să zicem așa, deci niște corpuri fizice prototipale, care nu erau decât un soi de stare de calorică, în fiecare din acele gesturi sunt implicate niște ființe spirituale. În fiecare dintre etapele în care noi am parcurs o evoluție mică și din nou mică și așa mai departe, au fost implicate niște ființe spirituale mult mai evoluate decât noi, care ne-au premers în evoluția noastră și care și-au făcut propria lor evoluție prin faptul că au contribuit la evoluția noastră. Vedeți un pic, o secundă, să întreb, pentru că, în principiu, întrebarea a fost foarte clară, ridicată de sine. Da. Și aș vrea răspunsul concret, da, dacă mulțumesc. Nu o iau eu. Mulțumesc. Problema eului uman este că el este, de fapt, un dar din partea divinității, într-o primă fază. Eul uman este un dar din partea înaltelor ierarhii, care l-au primit la rândul lor de la Sfânta Treime, pe scurt, ca să discutăm în termen. Deci, în sfera de dincolo de Heruvim și Serafim, ca să zicem așa. Dar acest eu ajunge să se manifeste atunci, în Crăciunul originar, când s-a născut prima oară pruncul, când s-a născut prima oară conștiența de eu în trup, într-o versiune, ca să zic așa, cum era, care era prima versiune de calculator, cum îi zicea? Alea PC, de PC, cum îi zicea? 287 sau? Nu, era Z80 de la Sinclair. Așa, da? Mă rog. Deci, pe măsură ce noi am înaintat în evoluție, noi am căpătat versiuni noi al acestui eu. Deci eul ăsta crește în timp. Iar acest eu există la nivelul acestei conștiențe obișnuite de zi cu zi, egoiste de care pomeneai, care cu timpul se spiritualizează, evoluează pe măsură ce el devine conștient, pe de o parte, de legătura lui cu Hristos și pe de altă parte cu legătura lui morală cu evoluția lumii. Și în acest sens există un eu obișnuit care este acest ego și care a fost discutat și de mulți cercetători, apropo că ați discutat despre Freud și de Jung, dar este și eul care este acea ființă care se întrupează, deci eul propriu-zis, ființa spirituală a omului, nu persoana întrupată, nu conștiența de persoană.
Și deja de aici în sus putem să vorbim despre sine. Pentru că, de fapt, există un eu spiritual care lucrează în trup și care își pregătește învelișurile pentru fiecare dată când vine. Și noi suntem cu atât mai spiritualizați cu cât acest eu este capabil, mai puternic, să colaboreze la lucrarea îngerilor, la crearea acestui trup. Cu cât noi, ca oameni, vom deveni mai puțin egoiști și vom încerca să luăm în intențiile noastre ceea ce vrea lumea spirituală de la evoluție, dar contribuind cu ce avem noi ca sâmbure, ca rod al propriei noastre evoluții, cu atât vom deveni mai aproape de sinea noastră spirituală, care este următorul înveliș la care lucrăm și care, la care noi vom ajunge să lucrăm când vom fi în acel stadiu numit între ghilimele Jupiter, la care se referă scrierile ca noul Ierusalim, următoarea etapă. Da? Atunci noi vom fi deja în noul nostru înveliș, care nu va mai fi doar trup eteric, astral, sufletesc, adică eu, ci va fi o sine spirituală. Vom fi un nou, vom avea încă o valență de sine spirituală. Și dacă tot m-ați întrebat, vă răspund, apoi, în următoarea etapă în care vom merge mai departe și vom fi în așa numit stadiu de Venus, între ghilimele Venus, vom avea încă o capacitate pe care o vom fi cucerit-o și vreau să vă arăt din nou aceste corespondențe, da? Pentru că în măsura în care eul spiritualizează corpul astral, sufletescul acesta mai mult sau mai puțin brut, el reușește să-l transforme în sine spirituală. Și în măsura în care eul reușește să transforme forțele de viață, le transformă în spiritul vieții. Și măsura în care eul reușește să transforme corpul fizic, ceea ce a reușit Hristos, îl transformă în omul spirit, în trupul învierii. Deci această sine este de fapt sub diverse valențe care trebuie să includă toate aceste aspecte. Nimic nu va fi pierdut pe drum. Nici o, cum se zice în înmulțirea plină, nici o firmitură nu s-a pierdut. Nu? Se zice chestia asta acolo. Da? Și nu s-a pierdut nicio firmitură. Da? Deci, ca să intrăm în limbajul metaforic al Evangheliilor. Deci noi trebuie să nu pierdem nimic din ceea ce am luat cu noi și avem acum, ceea ce este aici cu noi, ci ele se vor transforma în noi valențe ale sinei. Da? Va fi o sine din ce în ce mai puternică și mai asemănătoare cu în altele ierarhii și până în ultima instanță către ce tindem să fim după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Da? Asta trebuie să tindem, să devenim. Să devenim co-creatori, să devenim părtași la creație. Noi nu putem să creăm nicio frunză acum. Cineva care a născut, dacă crede că a creat viața aceea, are o mare iluzie. De fapt, doar a creat condițiile fizice, pentru că viața nu a fost proprie, a fost de la univers, de la înaltele ființe care vin cu forțele de viață. Iar ca să răspund acum la a doua întrebare, există o întreagă problematică a conștiinței omului și legăturii omului cu Universul. Dacă o să întrebați orice om, apropo de sistemul planetar și de modelul atomic, dacă o să întrebați orice om, fără să-l trimiteți la fizică sau la geografie fizică, și o să-l întrebați ce percepe el în legătură cu Soarele, o să spună că Soarele se răsare la răsărit și apune la apus. Și asta este experiența noastră concretă pe care poți să stai mâna. Deci bag mâna în foc că Soarele răsare la răsărit și apune la apus. Nu am eu, ca individ, nu pot să percep altceva. Deci, din punct de vedere al modelelor, este singurul model cu care eu mă pot identifica. Dacă, în schimb, încep prin analogie, ca să vedeți ce vreau să zic, dacă încep să meditez asupra evoluției mele ca om, ca ființă umană, asupra legăturii mele cu regnurile, asupra legăturii mele cu Universul și așa mai departe, încep să simt cât de important a fost că Hristos s-a întrupat pe această planetă, nu pe altă planetă. Deci Hristos a devenit om pe pământ, nu a devenit om în altă parte. Și
baza mea meditativă de la care pornesc când privesc către Roswell sau către întreaga literatură SF sau de E.T. sau altceva, este să spun toate imaginile pe care eu le primesc prin aceste comunicări sunt o țesătură foarte complexă și foarte complicată. Dar dacă mă uit la ce se întâmplă în procesul social, simt ceva bolnăvicios. Simt ceva care nu este, nu are niciun program în concordanță cu toate celelalte programe culturale care există. Acum folosesc o limbaj